Voculești, echipa noastră ne-a dus până aici și trebuie să o ajutăm să treacă de tot ce are în față. Prezentăm așadar campioana României, Steaua, în poartă, cu numărul 13, Fernandez, cu numărul 3, Dorin, cu numărul 9, Valentin, cu numărul 10, Nicolae, numărul 12, Vasilica, numărul 15, Mihăiță, numărul 16, Bănel, numărul 17, Eugen, numărul 18, Petre, numărul 20, Florentin, numărul 22, capitanul echipei, Sorin, antrenorul campionii României, Cosmin, așa ceva n-am auzit în viața mea.